Vă salut! La una din partidele la care am fost la pescuit anul ăsta cu un prieten, prietenul respectiv a găsit un astfel de plumb. Plumbul ăsta mi s-a părut mie foarte interesant, după cum vedeți este produs și de o firmă cu renume. Este compact, așa e micuț, are 142 de grame sau 5 uncii, se vede aici. Are câte 6 bumbi pe fiecare față, destul de înalți. Și se vede că e un plumb pentru pescuit în curent, cu mare stabilitate, deci stilul Big Grip. Și o să încerc astăzi să-l clonez, ca să zic așa, să-l reproduc. Însă nu voi folosi materialele pe care le folosesc eu de obicei, respectiv gips, nisip și alte chestii, ci o să utilizez niște kit auto care mi-a rămas. Am avut anul ăsta un accident așa ușor, m-a atins unul, mi-a spart farul și, mi-a luat un pic botul mașinii. Mi-a rămas ceva kit și m-am gândit să văd dacă se poate face o matriță cu ajutorul acestui kit. Sincer, este o premieră și pentru mine, n-am mai încercat și n-am auzit pe nimeni să facă așa ceva. Nu știu dacă kitul ăsta o să reziste la temperatură sau ce o să se întâmple cu el, dar eu o să merg până la capăt și o să vedem ce o să iasă. Primul lucru pe care l-am făcut a fost să trag o linie cu vârful compasului pe mijlocul plumbului. După cum vedeți, aici la capăt este mai îngust și aici la spate este mai lat, deci nu e o formă obișnuită. Așa, și am tras linia asta ca să mă ajute să mă ghidez. Să mă ghidez atunci când o să înfic plumbul ăsta într-o bucată de plastilină. Am aici o bucată de plastilină pe care o să o frământ. Vreau să obțin pur și simplu un suport în care să înfig jumătate din plumb și după aia în jurul lui voi construi o carcasă în care o să pun kitul auto. Chestia e că m-am gândit să las în stânga și în dreapta plumbului, deci aici pe laterale, să las așa cam 5 mm grosime, ca să fie un perete suficient de gros, să nu crape sau eu știu, să nu se topească atunci când torn plumbul. Iar la capete pe lungime să las câte 1 cm în fiecare parte. Asta pentru că plumbul are și o gaură prin care voi trece o tijă, adică vom face un plumb culisant. După ce plumbul a fost introdus în bucățica de plastilină, pe jumătate, așa cum v-am spus, am încercat să fac o suprafață cât mai plană și să fiu exact pe mijlocul plumbului. Deci după ce am făcut operația asta, urmează, bineînțeles, să-i facem o cutiuță în care vom pune kitul. Cutiuța eu o fac din bucăți de polistiren, deci nu folosesc chestii complicate. Asta se taie ușor cu cutter-ul, faci rapid, poți să-l arunci dacă nu mai trebuie. Deci am pus așa. Și o să lipesc toate astea cu o bucată de scoci. Înainte să turnăm kitul, am uns suprafața plumbului, în special că pe plastilină nu prea e nevoie, dar am dat și pe plastilină și pe pereți cu un amestec de apă cu săpun destul de groasă, pentru că ideea e să reușim să scoatem plumbul din kitul ăla, nu să rămână înfipt acolo. Deci am făcut chestia asta și după aia am uscat cu ajutorul unui fion. Trebuie să vă spun că folosesc un kit foarte fin, pentru că din ăsta mi-a rămas. Știu că există și un kit pe bază de fibră de sticlă care este mult mai rezistent din câte am înțeles, dar n-am mai cumpărat altă cutie pentru că n-avea sens. Vă spun că trebuie să citiți cu atenție instrucțiunile de pe cutie, pentru că produsul are un miros înțepător și iritant și aflați mai multe informații de aici. În orice caz, trebuie să vă mișcați foarte repede, pentru că după 3-5 minute gata, s-a și întărit. Așa, cam atâta și acum o să punem kitul în formă. Cum vedeți, am obținut deja prima parte a matriței, o jumătate din ea mai exact. A ieșit destul de bine. Au mai rămas niște pete negre de la
vopseaua de pe plumb, cred. Oricum am reușit să-l scot din kit. După cum observați, ăsta polistirenul care l-am folosit pentru a forma cutia în care să pun kitul a fost atacat de vaporii emanați de această combinație de substanțe. Am uitat să vă zic că kitul ăsta se prepară din două materiale. E materialul principal sau fillerul, în care se pun 2-3 picături de întăritor. Se amestecă bine și pe urmă aveți 3, 4, 5 minute în care puteți să lucrați cu el. Deci vaporii au atacat pereții, așa că o să trebuiască să facă alții, dar asta nu e o problemă, polistirenul se face rapid. Plastilina a recuperat o integralitate, însă e deformată. Nu că ar conta chestia asta, pentru că pe noi ne interesa oricum partea de deasupra. O să mai prelucrez un pic jumătatea asta, iar după aia o să fac alți pereți și o să pun cealaltă parte de kit, să vedem ce o să iasă la sfârșit, că și eu sunt curios dacă materialul ăsta chiar rezistă la temperatură sau nu. Înainte de a continua cu construcția matriței, după ce ați finisat așa un pic bucata de jos, nu prea mult, nu uitați să-i dați niște găuri la colțuri, puteți să-i dați doar 2 găuri pe diagonale, eu i-am dat 4. Observați niște adâncituri așa de 2-3 mm făcute cu un burghiu de 6-8 mm. Aceste adâncituri ajută la potrivirea matriței de deasupra, deci când o să vină bucata cealaltă se va îmbuca perfect peste cea de jos. Am pregătit și polistirenul. Urmează să lipesc totul cu scoci și, bineînțeles, înainte de a pune kitul, nu uitați să ungeți toată suprafața interioară a matriței cu un amestec de apă și săpun și să uscați cu fionul, așa cum am făcut în prima parte. Am reușit să confecționez și cea de-a doua jumătate a matriței. După cum vedeți, o să le întorc așa, bumbii ăștia nu mi-au ieșit prea grozav, ăsta a ieșit bine de aici, ăsta parțial, aici nu mi-a ieșit deloc în capătul ăsta, dar lucrul ăsta nu mă deranjează pentru că oricum pare să fie destul de fixă și în ăștia 3, așa. Pe deasupra am mai făcut aici un șanț în care o să vină această tijă, pentru că vreau să obțin un plumb culisant. Și pe lângă șanțul ăsta am făcut și o gaură de turnare cu diametru de 5-6 mm, pe unde vom turna plumbul. Jumătatea cealaltă am colorat-o cu vârful creionului, pentru că am zis că să aplic așa un strat de grafit. Știți că mina creionului este din grafit și să împiedic cumva lipirea plumbului de kit. Acum nu știu cum o să se comporte, vă dați seama, și pentru mine e o premieră, n-am mai făcut chestia asta. Sunt foarte curios dacă kitul auto rezistă la temperatura de topire a plumbului. Deci, practic, suntem pregătiți de turnare în clipa asta. Acum. Sper să nu se topească. Fiarul ceva aici. Simt un miros așa de chimicale. Poate niște vapori, deși nu dau seama de unde. În mod surprinzător a ieșit un plumb chiar destul de frumos. Nu pare afectat kitul. Poate că nu a fost totuși destul de uscat. În orice caz, mi se pare că e mult mai rezistent. Pare să izoleze, chiar e mult mai rezistent decât gipsul. Gipsul nu rezistă la forme din astea complexe, deci la gips e altă problemă.
Pare distrus, pare ok. Să mai torn unul să vedem ce se întâmplă în continuare. Hai să scot axul de la tija de la asta. Vedem a doua turnare. Nu mai sfârâie nimic, observ. Deci probabil că virgulă, kitul ăsta auto mai reține o parte de ceva, eu știu, în el. Sau a doua oară n-am mai sfârâit, n-am mai făcut nici cum. Deci probabil că acum e ok. Oricum e, așa cum am zis, o premieră și pentru mine, e o surpriză că poți să turni plumbul în așa ceva fără să se topească, fără să se întâmple nimic. Uite ce frumos iasă. Încă mai fumegă ceva pe aici, nu dau seama ce. Dar pare țeapă, solid. Oricum, voi continua să torn plumbi, o să am și eu cât plumb am la îndemână acum. O să vedeți scrisul pe el, dar oricum iasă niște plumbi ok, plumbi buni. Ok, trebuie să vă spun că am turnat 8 plumbi, adică ăștia 4 i-am turnat pe fiecare de câte 2 ori, că am vrut să văd dacă matrița asta din kit auto rezistă. Trebuie să vă spun că sunt uimit de performanțe. De fiecare dată parcă detaliile ieșeau mult mai bine, semn că matrița se usca. Probabil că acest kit n-a fost prevăzut să fie dat în strat așa de gros cât l-am pus eu, aceia 2 cm. Și de asta încă nu era complet uscat. În orice caz, nu a pățit nimic, nu s-a crăpat, nu s-a fisurat, e solid. Nu e cum e gipsul, deci e mult mai bună decât o matriță din gips. Și probabil că după ce se va usca 100%, o să țină o veșnicie. Bine, e ca santă, nu e cum e aia din metal. Deci asta e undeva intermediar între matrița de gips și matrița din metal. În orice caz, e de calitate foarte bună. Merită să faceți așa ceva. Plumbii au ieșit super. O să vă dau imediat câteva detalii despre plumbii. Eu îi fac așa cu gaură. Vedeți că am băgat tija asta prin ei. O să o scot acum să vă arăt. Așa. Observați, are gaură. Și în gaura asta sunt două variante. De ce fac lucrul ăsta? Deci ori puteți să băgați un tubuleț din ăsta. E un tubuleț din ăla de la bețișoare școlare. Eu tot am arătat prin filmele mele lucrurile astea, dar nu știu dacă ați urmărit cu atenție. Deci se bagă tubulețul, se ia o brichetă, se face așa la capăt. Observați că el se umflă așa ca o trompetă, tubul ăla. Rămâne și gaura, vedeți? Așa. Faceți lucrul ăsta și în partea cealaltă și obțineți în felul ăsta un plumb culisant. Deci dacă vreți să folosiți culisant, îl faceți culisant, da? Foarte simplu. Dacă nu vreți să-l faceți culisant, atunci luați o bucată de sârmă zincată de 1,2 mm, faceți așa, îndoiți în felul ăsta cu buclă, cu nu știu ce, o introduceți prin gaura asta în partea cealaltă, îndoiți capetele astea în stânga și în dreapta frumos și ați obținut un plumb fix de capăt. Deci de asta folosesc eu metoda asta cu gaură, pentru că îmi permite să fac și. Acum dumneavoastră alegeți. Cam asta e. Vă doresc fir întins. Vizitați site-ul Pescar Mehedințean și nu uitați să vă abonați.